Un tânăr de 28 de ani din comuna Padeș, în timp ce conducea un autoturism pe drumul județean 67D din direcția Tismana-Târgu Jiu, a efectuat manevra de depășire neregulamentară încălcând marcajul continuu. A intrat într-o mașină condusă în aceeași direcție de o femeie de 31 de ani din Peștișani, care efectua virajul regulamentar la stânga. În urma impactului, primul autoturism care a depășit neregulamentar a mai lovit un alt autoturism care era parcat regulamentar pe marginea carosabilului. În urma impactului, femeia care conducea al doilea autoturism a suferit leziuni ușoare și a fost transportată la spital pentru acordarea de îngrijiri medicale. Polițiștii au efectuat cercetarea la fața locului, urmând a fi întocmit dosar penal sub aspectul săvârșirii infracțiunii de vătămare corporală din culpă.